și ca pe Domnul, Stăpânul și Binefăcătorul, te slăvim, îți cântăm și te lăudăm. Și iarăși că sunt înaintea ta mulțumind, rugând cu milință nemăsurată și nespusă ta milostivire, ca precum ai binevoit a primi atunci rugăciunile robilor tăi și cu milostivire evreicii tale se primi cererile, așa și de acum înainte, învrednicește-i asporind cu dreapta credință, în dragostea cea către tine și cea către aproapele, și într-o toate faptele cele bune și a dobândii ale tale binefaceri împreună cu toți credincioșii tăi. Mântuiește de toată iaua întâmplare, dăruindu-le pace și liniște. Dă, Doamne, dregătorilor noștri Duhul înțelepciunii și al iubirii de oameni, care întărește popoarele și le înalță. Înnoiește în inimile judecătorilor Duhul cel drept, care luminează și învață tot adevărul. Revarsă în păstorii sufletește poporului tău Duhul lepădării de sine, pe care ai dat Sfinților tăi ucenici și apostoli când i-ai trimis în lume la propovăduire. Insuflă ostașilor noștri bărbăția și vitejia cea sfântă a dragostei către Dumnezeu, către aproapele și către țară. Și pe noi, pe toți împreducește-ne să sporim în faptele cele bune, care fac pe oameni după chipul și asemănarea ta. Pomenește, Doamne, pe toți eroii, ostașii și luptătorii români din toate timpurile și din toate locurile, căzuți pe câmpurile de luptă, în lagăre și în închisori, pentru apărarea patriei și a credinței strămoșești, pentru întregirea neamului, pentru libertatea și demnitatea noastră. Auzi-ne, Doamne, precum ai auzit cu milă și rugăciunile părinților noștri, când chemau ei ajutorul și îndurările tale asupra lor și asupra țării acesteia în care se preamărește numele Tău. Și ne vrednicește pe toți ca întotdeauna mulțumire să-ți aducem cele prea bune semnei și să-ți cântăm ție celui fără de început al Tău, Părinte, și prea Sfântului și